Bună dimineața! Începe a 5-a zi în Cuba și dimineața asta ne găsește în localitatea Playa Girón. Am filmat deja și cazarea unde stăm pentru următoarele 2 sau 3 zile și bineînțeles că o să pun și filmările cu ea. Haideți să vă arăt foarte repede și cazarea. Se cheamă Zona Euro, Hostel Zona Euro. A costat $80 pentru 3 nopți. Avem o cameră de 2 persoane cu 2 paturi, aer condiționat și baie. O baie chiar mare, aș putea zice. Mult mai mare camera decât cea din Vinales. Și în plus ai acces la partea de terasă, care este atât jos, toată zona asta de aici, cât și partea de terasă de sus. În total 83 de euro sau de dolari, nu mai știu exact. 83 de dolari a costat cazarea pentru 3 nopți. E foarte faină, e foarte curată. Este relativ aproape de plajă, printre cele mai apropiate de plajă cazări pe care le-am putut găsi aici în Playa Girón. Și micul dejun, 7 euro pe zi, în plus față de prețul care am vorbit. O bere la ei costă 1 euro, o Cuba Libre sau un mojito 1,50 euro, deci prețurile mi se par destul de bune și chiar, aș putea zice, decente. Cam atâta. Ieri am plecat din Vinales via Havana și am ajuns în Playa Girón. Am luat 2 taxiuri colectivos, cum se cheamă aici, și am făcut undeva la 5 ore și ceva pe drum. Zilele următoare or să fie despre plajă, soare și relaxare, pentru că, bineînțeles, am ajuns la Marea Caraibelor. Și o să avem și o lecție scurtă de istorie, pentru că localitatea aceasta, Playa Girón, sau cum mai este cunoscută și sub denumirea de The Bay of Pigs, este foarte cunoscută datorită invaziei americane care a fost aici. Astăzi o să luăm un autobuz. Autobuzul ar trebui să plece de acolo și să mergem vreo 12 km în afara localității până la o zonă numită Punta Perdiz, o zonă care este amenajată pentru turiști și, din ce am înțeles de la gazdele noastre, dacă plătești undeva la 20 de euro de persoană, ai all inclusiv mâncare și băutură. Dacă va merita sau nu, vedem. Până atunci, ca de obicei, vă las cu drumul. Numai bine! No tengo un celular con diamantes de muchos quilates para impresionar, pero tengo una buena conversación con la que te enamora más y más. No tengo un jet privado que compré con la Black Card, pero tengo una guagua vieja con la que siempre vamos a pasear. No tengo ropa de Versace ni musculatura dura para enseñar, pero tengo un par de brazos desnudos que muy fuerte te van a abrazar. No soy como Mariah Carey, con un jacuzzi lleno de agua Evian, pero tengo una chocita en la playa pa' que te bañes con agüita de mar. Ricky tiene cara linda, Enrique Iglesias los millones y aventura las mansiones, pero yo tengo tu amor. Ay, gacha. A 5. Sí. Buenos días. Și am ajuns 10 jumate. Hola! Ar fi trebuit să ajungem pe la 10 și un sfert, dar bineînțeles că a întârziat vreo 15 minute autobuzul, pentru că aici e Caraibe și în Caraibe în general se întârzia. Mergem acum să luăm biletele de intrare. Chiar aici sunt biletele de intrare. Ține un pic, te rog. 3.500 cada uno, 7.000. 3.500. US? In euro, 20. 20? 20, one person. Ok. Deci, pe scurt,
$20 de căciulă, all inclusiv. Mâncare, fructe, băutură, vedem la final dacă merită. Ese también es mi pueblo, aunque yo sea habanero. Y esas son las que me matan. Tú sabes. Mira. Dale play. Vamos allá. Pa' cantarle a Cuba, mira. Până acum nu pot să zic că sunt dat pe spate, adică peisajul într-adevăr este foarte frumos, nu mă înțelegeți greșit. Apa cu culoarea asta turcoaz, dar băutura lasă de dorit. Adică mojito la ei este cu un fel de suc de lămâie, într-adevăr niște mentă și un rom de la sticlă de plastic. Plaja, care nu-i plajă, dar aia nu m-a deranjat niciodată, sunt mai mult stânci. Îmi place oricum mai mult decât plajele cu nisip. Chestia e că e ușor lăsată în paragină, adică nu pot să zic că e neapărat cea mai bine organizată. Și cred că am prins și noi o zi mai nașpa, pentru că bate vântul destul de tare și marea e destul de agitată. Deci da, până acum nu pot să zic că sunt dat pe spate. Yo pido de corazón, ay Dios, a mi tierra dale bendición. Ilumina nuestra esencia para borrar las diferencias y vivir con más unión. Ay Dios, a mi tierra dale bendición. Dale, y que tu luz nos ilumina a todos. Ay Dios, a mi tierra dale bendición. A toda mi gente, donde quiera que se encuentre, que llegue esta bendición. En toda la isla y hasta en Hong Kong. Mira, que te coge lo que anda. Tú sabes, dale, porque te coge el conteo. Tranquilo, que te coge el cubaneo. Mano para arriba los cubanos. Súbelo otra vez. Lo que la defendemos. De corazón y sin miedo. Ahí, mano para arriba de nuevo. Y a la tierra queremos. Que esto está bueno. Deja el mareo. Mira, tranquilo, que te coge el cubaneo. Y dale tu perreo. Tranquilo, que te coge el cubaneo. Porque con eso no hay arreglo. Tranquilo, eso es de bomba, eso es de pueblo. Tú sabes. Tranquilo, que te coge el cubaneo. Y no te pongas feo. Tocmai am ieșit din apă și mă bucur de o cerveza și haideți să vă povestesc un pic părerea mea despre plaja asta, despre ce este aici în apă, pentru că am rămas de-a dreptul mască. Am coborât, prima oară mi s-a părut apa rece, asta la primul impact, și după aia am băgat capul în apă, aveam masca pe față, asta la 2-3 metri de mal. Am băgat capul în apă și am rămas mască efectiv pentru că eram deja înconjurat de pește. N-am mai pățit lucrul ăsta nicăieri. Mi s-a părut splendid, superb. După care înoți 10-20 de metri de mal și găsești dita mai reciful la undeva la, nu știu, 4 metri adâncime, nu este nici foarte adâncă apa. Și o multitudine de pești, bancuri întregi de pești, de toate felurile, de toate națiile și de toate culorile. E de-a dreptul splendid, de-a dreptul superb. Cât despre plajă, e faină, că e liniștită, e curat, nu sunt lucruri aruncate pe jos, se vede că e întreținută din punctul ăsta de vedere al curățeniei. Deci din punctul ăsta merită. Cocktailurile, gen Mojito și Cuba Libre, sunt oribile. În schimb, cerveza e bună. Este cerveza Cristal, cerveza cubaneză, nu am ce să-i reproșez, e rece, e bună. Rămâne de văzut cum este și mâncarea. Dar apa, nota 10. Clar,
O să mai fac 2-3 băi. Este ora 1 și 5 minute, așa că este ora să mergem să mâncăm pentru că ni s-a făcut și foame. Și haideți să vedem ce oferă cubanezii aici la All Inclusive. Și avem apă și suc, foarte multe fructe, ceva salată, pâine, câteva legume și salată. Și aici avem mâncarea. Avem orez, paste, carne și un fel de chifteluțe. Și mai este aici ceva, dovleac pare a fi. Cam ăsta e meniul pentru 20 de dolari, 20 de euro. Și ceva supă, văd că. Supă de pește, cred. Cam asta ar mare. Bibi văd că și-a luat supă. Eu mi-am luat niște orez cu un pic de cărniță, niște... nu știu ce asta. Ceva crutoane de brânză. Nu dau seama ce sunt, dar bune. Și asta e un fel de... nu e carne oricum. E pâine ceva. Niște salată. Cu roșii, cu... Care ok asta. Punem aici. Sosuleț pentru salată. Dar e sos pentru salată. Punem niște multă salată aici. Pune și mie 2-3 de lei de sos. Mai pun un pic. Ăla-i. Și hai să vedem ce am luat acolo, să mâncăm. Orezul. Orez e normal. Nimic special. Cum e supa? E bună? Da, e supă de legume. Supă de legume, nu? Salata e ok, nu? Salată de crudități. E cu cartofi și varză. Cartofi și varză. Cărnița e ok. Asta. Orezul e ok. Astea niște crutoane, dar nu-mi dau seama de ce sunt. Cașcaval. Cașcaval? Cașcaval, nu panul de la. Sunt bune. Și astea... Asta nu-mi place, nu știu, o chiftea de... Un fel de chifteluță, dar cred că e un fel de chifteluță de pâine ceva. 20 de euro, ce părere ai? Cam scump. Cam scumpă? Adică nu-i mâncare de 20 de euro. Băi, dă-o naibii, cum poți să dai greș cu fructe? Adică mango ăsta sau ce este papaya e verde cumva și nu e foarte bun la gust. Ia-l mă cu mâna. Stai, ia și gustă caracuia ăsta sau ce e. I-am și zis. I-am și zis când a plecat încolo, zic nu-ți lua foarte multe fructe, că sigur nu o să-ți placă. Care e cea mai bună chestie de aici? Apa! Și încheiem o nouă zi aici în Cuba, la Punta Perdiz. Și am zis că dacă tot stau și aștept autobuzul, să vă zic și părerea mea despre experiența de astăzi. Ca și paranteză, autobuz care trebuia să vină să ne ia la ora 5 și este 5:35 și din ce am înțeles mai întârzie vreo 15 minute. Per total, 10 euro autobuzul dus întors, prețul pentru 12 km, 24 de km în total. Prețul destul de mare și este și neserios pentru că nu vine la timp, adică înțelege omul 5, 10, 15 minute întârziere, dar o oră deja e bătaie de joc. Deci
prețul e foarte mare pentru autobuz. După care 20 de euro ca să intri la all inclusiv. Mâncarea nu merită, băutura nu merită în afară de bere. Berea merită pentru că e bere normală la butoi, bere cristal, care este ok, dar restul de băutură nu merită. Mâncarea ok la gust, dar foarte sărăcăcioasă ca și feluri de mâncare și cel puțin vizual nu arăta deloc apetisant. Bianca zice că o doare și stomacul, are niște crampe, acum nu știm exact dacă e de la mâncare sau nu, vedem. În schimb, zona și peisajul și ce găsești în spate, jos pălăria. Foarte, foarte fain. Mulți pești în apă, la o distanță foarte mică de mal, undeva la 20-30 de metri de mal, un recif mare și în jurul lui extraordinar de mulți pești și specii diverse. Per total, localul este ok amenajat, ai umbră, ai șezlonguri, ai cam tot ce trebuie. Din punctul ăsta de vedere nu mă pot plânge, inclusiv dușuri, e ok din punctul ăsta de vedere. Dacă ar fi să trag o linie și să zic dacă a meritat sau nu, $50 pentru o zi, nu, aș zice că nu a meritat. Merită din punct de vedere natură și frumusețe naturală, dar servicii și așa mai departe, clar, lasă de dorit. Cam atâta pentru astăzi. Până mâine nu pot să vă zic decât numai bine. Începem cea de-a 5-a zi aici în Cuba, cred că. A 6-a, cred că. A 6-a? Nu mai știu. 6. A 5-a, 6-a, nu contează. Și cea de-a doua zi aici în Playa Giron. Și pentru că astăzi termometrul nu o să urce foarte mult, să fie un maxim undeva la 22 de grade, nu? Am zis că o să stăm mai pe lângă casă și o să facem două lucruri aici în Playa Giron. O să vizităm muzeul dedicat invaziei de aici din Playa Giron, invazie care a avut loc în anul 1961, invazie americană elaborată de CIA și care, bineînțeles, nu a făcut nimic altceva decât să cimenteze și mai mult regimul lui Fidel Castro în Cuba. O să vizităm muzeul pentru că este foarte aproape de cazarea noastră, după care peste probabil vreo oră și ceva o să mergem să ne relaxăm la Playa Coco. Este plaja locală de aici din Playa Giron. O să stăm, o să bem o bere, o să facem o integramă și o să stăm pe pătură la soare. Nu știu cât de mult o să intrăm în apă, pentru că, repet, afară este destul de frig. Cum arată una din străzile principale de aici din Playa Larga, este strada principală, Playa Giron, da, corect. Este strada principală care vine din șoseaua principală și stradă care duce la cel mai mare hotel de aici din stațiune. Pe partea dreaptă avem muzeul, iar în stânga este o benzinărie și o ladă foarte frumoasă, o culoare splendidă, verde. Și asta ca să vă faceți o idee așa în mare despre cum arată zona asta. Ce părere ai până acum despre Cuba? Mie îmi place În foarte general, mult. cum ți se pare? Cu zone unde locuiesc cu oameni cu mai mulți bani și cu zone mai sărace. Dar peste tot e foarte curat. Deci chiar e foarte curat. Sunt curații ca oameni. Sunt curații ca oameni, pe cuvânt. Și dacă sunt mai săraci, tot nu vezi mizerie. Chiar te uiți și în jur, până acum chiar nu am văzut gunoaie. Dar bine, poate că nu e nici atât de turistic. Așteptăm să vedem, nu știu, în Havana, în astea mai mari. Am tot auzit de la toată lumea că Havana ar fi horror. Că e horror, dar până acum foarte curat și mâncarea. Primitori. Da, și foarte prietenoși. Și mâncarea de pe la terase și așa, curată, bună. Nu ți-e așa să mănânci. Corect. Perfect. Tocmai am ajuns și la muzeu. Haideți să intrăm să vedem înăuntru. Întâmpinați de un mesaj foarte frumos. Hola! 200 for person. Ok.
favor. E uno más. Gracias. Puedo start Todo. Van a ir al video. like this? Un video. Móvil. Aquí? Un móvil con él. Sí. Nu, ne ducem la baie sau? Nu, să vedem un video. Un film de să vedem un prezentare. video. O mică sală de cinema unde ne vor pune un video despre invazie. Esta es una familia cubana. Al amanecer del sábado 15 de abril de 1961, aviones B-26 procedentes de bases norteamericanas bombardearon el aeropuerto y los terrenos de la FARC cercanos a su hogar. Ahora numerosas familias cubanas lloran a sus muertos. El mismo 15 de abril y a la misma hora, otros aviones B-26 bombardearon el aeropuerto civil de Santiago de Cuba y el de San Antonio de los Baños. Muzeul din Playa Giron ne vorbește despre Bay of Pig Invasion, o invazie din anul 1961 ținută de americani și de o parte din cubanezii plecați în exil odată cu căderea sistemului Batista din 1959. Invazia a fost subvenționată de americani ca și bani, armament, muniție și toate cele, inclusiv antrenamentul soldaților a fost plătit de către americani, dar cei 1500 de soldați care au invadat aici plaja erau de fapt, după cum ziceam, cubanezi plecați în exil. Invazia a ținut undeva la vreo 3-4 zile. A început cu o parte de bombardament, au bombardat cu avioane americane aerodromurile și aeroporturile de aici din Cuba pentru a ține la sol aviația cubaneză, după care efectiv în Playa Giron au venit cu navele și au asaltat plaja. Inițial cubanezii s-au retras pentru că aici a existat doar o miliție foarte mică, dar după aceea au început să se mobilizeze. Fidel a trimis o parte din comandanții săi aici pentru a respinge forțele respective. Peșe l-a trimis în partea de Pinar de Rio pentru că era frică că și acolo vor încerca americanii ceva, iar pe fratele său Raul l-a trimis către Santiago de Cuba, astfel încât în fiecare zonă a țării să fie câte un comandant foarte experimentat. El a rămas în Havana. Totuși, după 2 sau 3 zile de luptă și-a dat seama că sunt probleme aici și a decis să părăsească Havana, a venit în Playa Giron și efectiv a preluat frâiele luptei. Astfel, cu ajutorul său, au reușit să captureze cei 1500 de soldați invadatori, dar asta și datorită faptului că președintele american care era la ora respectivă nu a mai dat acordul forțelor aeriene americane să continue să bombardeze Cuba, din cauza că nu vroia să se știe că America a fost implicată în această invazie. Multă lume zice că de aceea ar fi câștigat totuși cubanezii lupta. Pentru Cuba și nu numai pentru întreaga America Latină, învingerea Americii pe sol cubanez a reprezentat o mare victorie pentru că a demonstrat că America poate să și piardă, nu este musai să câștige. La câțiva ani după, la o conferință de presă din Guatemala, dacă nu mă înșel, Che, care era prezent acolo, a profitat de ocazie și a dat un bilețel unui ministru american, un bilețel care era adresat președintelui Americii, iar pe bilețelul respectiv scria așa: mulțumim pentru Playa Giron. Dacă până acum oamenii se îndoiau de Revoluție și de sistemul nostru, din momentul ăsta Revoluția este în floare și noi am câștigat. Asta în cuvinte mari tradus. Cam asta a însemnat
atacul de aici din Playa Girón, iar muzeul, cu toate că este un muzeu foarte mic, este un muzeu extraordinar de frumos și pentru cei 200 de pesos de persoană, adică sub $1, cred că 3 lei jumate, merită să vii să-l vizitezi. Nu am cuvinte. Da-melo, Mihăiță, părerea ta. Bă, aici te umpli de poveste, sincer. E un muzeu atât de mic, dar atât de viu, așa parcă. Și am avut și un nene ghid foarte pasionat de ce face și ne-a povestit foarte frumos totul. Și iarăși un mare plus a fost filmulețul de 15 minute cu invazia și cu toată povestea care s-a întâmplat aici în Playa Girón. Iar ce mi-a mai plăcut foarte mult, fotograful celebru, José Martínez sau ceva de genul chema, care a reușit Fernández, nu mai știu, care a reușit să facă niște fotografii extraordinare din perioada aceea și a fost foarte premiat național și internațional. Foarte fain muzeu, mi-a plăcut mult. Și acum, imediat după muzeu, la cred că 30 de metri, avem câteva magazine de unde mi-am luat și o brățărică asta alb cu negru, $1, în fine. Avem Hotel Playa Girón, cel mai mare hotel de aici din Playa Girón, un hotel comunist care încă arată destul de bine și de decent. Observăm arhitectură de tip brutalist, nu? Dacă nu mă înșel. Cred că da. Stilul ăla comunist, așa, vezi? Dar e brutalist sau brutalist? Brutalist. Da, stilul comunist, asta zic. Uite, avem și un mic pom de Crăciun. Păi vine moșul în 2-3 zile. Da, corect. Hai să vedem dacă reușim să bem un cocktail, ceva aici la bar. Hai să vedem ce prețuri Să vedem și au. ce prețuri au. Hola! Hola. Bă, miroase arom. ¿Tienes un menú? Sí. Por favor. Se puede pagar con pesos cubanos o...? Gracias. Gracias. Oh, ce prețuri mici. O cafea 60 de cup. Cocktailuri. Cocktail naționale 240, internaționale 270. Cocktails internacionales? ¿Qué cocktails? ¿Qué es cocktail internacional? Por ejemplo, el margarita. Nacionales, mojito y Cuba Libre. Sí. Pero en estos momentos no tenemos para pagar ningún cóctel. ¿Ningún cocktail internacional? ¿Y qué tienes? Cerveza, agua. Cuba Libre, no? Stai un pic. Ai zis că n-are internațional sau național? Nu are niciun cocktail de preparat. No rom? No ron? Ron tengo, lo que no tengo es hielo. Suc. Hay hielo y refrescos. Ok, refrescos. Da. Gracias. Da. Păcat că prețurile erau foarte bune, adică $1 și un pic. Vámonos a la chica en la playa. Pentru un cocktail, dar nu aveau suc. Asta este. Cam așa arată și pe afară hotelul. Aici era o fostă scenă, ceva, nu știu, teatru de vară, dacă încă funcționează, văd că sunt ceva scaune momentan. Avem și piscina. Zice că e piscina numărul 1, nu știu dacă ar fi mai multe sau nu, habar n-am. Din păcate, no tengo agua la piscina. Și aici avem plaja hotelului și un băruleț. Am mai fost aici cu câteva zile. Destul de scumpă o bere, undeva la 450 de pesos, adică $1 și ceva, dar nici de speriat. Scumpă pentru Cuba, mă refer. Și avem plaja din Playa Girón. Pe aici, efectiv, au trecut tancurile. Pe aici a fost invazia. Nu pe acolo mergem, ci facem stânga. Quiero que tomar de la chica. Only cerveza.
Solo cerveza? Solo cerveza. No cocktail, no nada. No cocktail. Pero No la cubata, chica. no Cuba Libre, no nada de nada. No, no. Ce pena. Vámonos la Playa Coco. Mergem pe aici prin hotel. Da. Nu am văzut să fie o clădire ceva mare, impunătoare. Nicăieri. Numai căsuțe din astea. Arată fain și îngrijit. Și asta înseamnă că probabil au și turiști. Nu știu exact cum arată camerele. Ia, hai să vedem, să aruncăm repede un ochi, vreau cu Bibi. Așa pe... Pare părăsit aici, adică nu pare să fie nimeni. Ah, ok, pare chiar mișto. Ce un living, da, mobilă de pe vremea lui Ceaușescu, cu o cameră în partea alta. E fain, Două da. camere pare a fi. Arată destul de bine, nu? Ce părere ai? Ce cauți? Mă uitam și. O nucă de cocos. Cum ți se pare înăuntru? Da, știu că am mai fost, e fain. Ai mai fost aici? M-am uitat un pic ieri, alaltă când ok. am fost. Am înțeles. Mie îmi plac foarte mult căsuțele astea, adică serios, ce să nu-ți placă? Da, sunt și mari. Păi ai casă la 2 minute de plajă, Da, corect. ce să fie neplăcut? Lipsa de curent. Lipsa de curent și că e scump și nu poți să vii aici, probabil e scump. Bun, de data asta chiar îi dăm spre plajă. La Playa Coco. Cred că este undeva la 10 minute de cazarea noastră și arată foarte fain. Este imediat după ce se termină hotelul, începe și playa. Los Cocos. Y no me digas ya que no vuelves más, que no lo acepto. Otro día pasó y mi mundo se me nubló. El sol que para mí es tu amor no me alumbra ya. Y en la oscuridad me estoy perdiendo. Esta mañana me pregunto por ti la cama, también me dice tu almohada, ¿qué le pasa a tu chica que te abandonó? Esta mañana me pregunto por ti la cama, también me dice la guitarra, que le toque las cuerdas a tu corazón. Esta mañana lágrimas de mis ojos paran. También me dice tu almohada, ¿qué le pasa a tu chica que te abandonó? Esta mañana. Mai vrei o guriță de rom? E apă de mare. Nu mai putut să faci așa ceva. Am vrut să te prind am vrut pe să zic film. Chiar așa de nașpa? Ți-a adus niște apă? Nu că am sculpat, nu. E apă de mare. Cum a fost? În afară de sărat. Păi cum să fie, o să mă răzbun. Și uite așa închem ultima zi aici în Playa Giron. Zic ultima zi pentru că mâine, tehnic, o să plecăm din această localitate, o să plecăm către Cienfuegos, dar o să plecăm seara, undeva pe la ora 7 seara, atunci avem autobuzul. Așa că o să petrecem ziua undeva la 9 km de Playa Giron, la un restaurant all inclusiv, cum a fost cel din Punta Perdiz, care se cheamă Caleta Buena și din ce am înțeles ar trebui să fie foarte frumos, cel puțin din punct de vedere locație. Am mâncat aici, pe Playa Coco, 2 pești și cu o porție de cartofi prăjiți, o porție de chipsuri. Ne-au costat 4.000 de pesos, aia înseamnă 14 dolari. Am băut și 2 nuci de cocos cu rom, 700 de pesos nuca, în total 1400 de pesos, aia înseamnă undeva la 4-5 dolari pe acolo. Prețurile bune, iar plaja este de-a dreptul superbă, extraordinar de frumoasă.
Ce nu mi-a plăcut, singurul lucru, ne-au cerut $3 pentru șezlonguri. Nu este un preț mare, nu mă înțelegeți greșit, este un preț foarte mic, dar nu mi-a plăcut pentru că este primul loc unde am plătit până acum în Cuba pentru șezlonguri. Cu toate că sunt convins că am fi putut să stăm la fel de bine pe pătură fără să plătim. Tot ce pot să zic este că Playa Girón mi-a plăcut extraordinar de mult. O localitate frumoasă, o localitate liniștită, cu două plaje și împrejurimi la fel de frumoase și de liniștite. Până mâine o să vă zic numai bine.